Și tot ministrul educației susține în continuare ca școlile să înceapă fizic din 13 septembrie, însă vor trebui respectate regulile cu strictețe. Numărul adolescenților vaccinați în țara noastră este extrem de mic, iar ministrul nu exclude varianta ca cei nevaccinați să studieze online. Suntem în contact permanent și cu Ministerul Sănătății și cu INSP și cu Valeriu Gheorghiță, coordonatorul campaniei de vaccinare. Și când spun permanent, este într-adevăr permanent. Avem în vedere o serie de măsuri care să facă sigure școlile din România, pentru că este inacceptabilă continuarea pierderii prin acest sistem forțat de învățământ online. Deci decizia la acest moment este 13 septembrie, școală cu prezență fizică pentru toți elevii. Restricțiile vor rămâne în continuare în școli din cauza tulpinii Delta, care se răspândește rapid și agresiv chiar și în rândul tinerilor. Este nevoie de respectarea regulilor de protecție sanitară. În primul rând, masca de protecție. Această nouă tulpină nu îi mai ocolește pe cei tineri, din păcate. Deci este extrem de important să continuăm să purtăm masca de protecție. Mai apoi, regulile de igienă respectate, aerisirea spațiilor de învățământ, distanțarea adecvată. Trebuie să ne asigurăm că facem într-adevăr tot ce se poate face pentru vaccinare. Sorin Câmpeanu nu exclude varianta ca doar elevii vaccinați să poată participa în format fizic dacă situația o impune. Aceste soluții ar putea fi continuarea procesului didactic cu prezență fizică și se vorbește din ce în ce mai mult de ipoteza Blanquer, ministrul educației din Franța, de acea ipoteză, este în discuții, nu fac niciun anunț, prin care, în cazul apariției unor situații de infectare cu COVID, să poată continua acei elevi care sunt vaccinați. Pentru copiii cu vârsta de 12-15 ani, procentul este de 4%. Este într-adevăr foarte puțin. Dar să nu uităm că a fost permisă vaccinarea doar începând cu data de 1 iulie. Pentru cei care sunt mai mari, 16-19 ani, este de 20%. Oricum, în ambele situații, sub media națională.